Dacă ai privi universul printr-un telescop uriaș, ai vedea miliarde de stele, planete, galaxii și nebuloase. Tot ceea ce putem observa pare incredibil de vast. Dar există un lucru și mai uimitor. Tot ceea ce vedem, Pământul, Soarele, Luna, toate stelele și toate galaxiile, reprezintă doar o mică parte din univers. Da, ai auzit bine. Oamenii de știință estimează că tot ceea ce putem vedea cu telescoapele reprezintă doar aproximativ 5% din întregul univers. Restul de 95% este alcătuit din două lucruri misterioase: materia întunecată și energia întunecată. Dar ce sunt ele? De ce se numesc întunecate? Și de unde știm că există dacă nu le putem vedea? Despre asta vom vorbi astăzi. În primul rând, trebuie să înțelegem ce înseamnă cuvântul întunecată. Mulți oameni își imaginează o substanță neagră, ca un fum sau un lichid misterios care plutește prin spațiu. În realitate nu asta înseamnă. Când oamenii de știință spun întunecată, ei vor doar să spună că nu emite lumină și nu reflectă lumină. Cu alte cuvinte, este invizibilă pentru telescoapele obișnuite. Este ca aerul din jurul nostru. Nu-l vedem, dar știm că există deoarece îi simțim efectele. La fel se întâmplă și cu materia întunecată. Nu o putem vedea direct, dar putem observa influența ei asupra obiectelor din jur. Hai să ne imaginăm un exemplu simplu. Să presupunem că vezi o frunză care se mișcă prin aer. Nu vezi vântul, dar îți dai seama imediat că există, deoarece frunza este împinsă într-o anumită direcție. Exact așa au descoperit astronomii materia întunecată. Ei nu au văzut materia întunecată, ci au observat efectele ei asupra stelelor și galaxiilor. În urmă cu aproape 100 de ani, astronomii au început să studieze viteza cu care se învârt galaxiile. Ei se așteptau ca stelele aflate la marginea unei galaxii să se deplaseze mai încet decât cele din apropierea centrului, la fel cum planetele mai îndepărtate de Soare se mișcă mai încet pe orbită. Dar surpriza a fost uriașă. Stelele de la marginea galaxiilor se mișcau aproape la fel de repede ca cele din centru. Conform calculelor, galaxiile ar fi trebuit să se destrame. Și totuși nu se destramă. Era clar că exista ceva invizibil care producea suficientă gravitație pentru a ține galaxiile unite. Acel ceva a primit numele de materie întunecată. Astăzi, oamenii de știință cred că materia întunecată este de aproximativ 5 ori mai abundentă decât materia obișnuită, adică decât toate stelele, planetele și gazele pe care le putem vedea. Cu alte cuvinte, cea mai mare parte a materiei din univers este invizibilă. Dar dacă nu o putem vedea, cum știm că există? Există mai multe dovezi. Pe lângă mișcarea stelelor, astronomii observă un fenomen numit lentilă gravitațională. Poate suna complicat, dar ideea este foarte simplă. Gravitația poate curba lumina. Imaginează-ți că privești printr-un pahar cu apă. Imaginea din spatele lui pare deformată. La fel, atunci când lumina trece pe lângă o cantitate foarte mare de masă, traiectoria ei se curbează. Uneori, astronomii observă că lumina este deviată mult mai puternic decât ar trebui, dacă ar exista doar materia vizibilă. Asta înseamnă că acolo trebuie să existe o cantitate uriașă de materie invizibilă. Un alt exemplu este modul în care s-au format galaxiile. La începutul universului, după Big Bang, materia vizibilă singură nu ar fi fost suficientă pentru a forma atât de repede galaxiile pe care le vedem astăzi. Materia întunecată pare să fie acționat ca un schelet invizibil peste care s-au construit galaxiile. Fără ea, universul ar arăta probabil cu totul diferit. Acum apare întrebarea firească. Din ce este făcută materia întunecată? Răspunsul sincer este că încă nu știm. Au fost propuse multe teorii. Unii cercetători cred că este alcătuită din particule complet noi, diferite de orice cunoaștem astăzi. Alții cred că poate nici măcar nu am înțeles complet modul în care funcționează gravitația la scară foarte mare. Până acum însă, nimeni nu a reușit să detecteze direct materia întunecată. Este unul dintre cele mai importante mistere ale fizicii moderne. Dar dacă materia întunecată este misterioasă, energia întunecată este și mai ciudată. Pentru a înțelege despre ce este vorba, trebuie să ne întoarcem puțin în timp. Timp de foarte mulți ani, oamenii de știință au crezut că universul se extinde din momentul Big Bang-ului, dar că această extindere ar trebui să încetinească în timp. Părea logic. Gravitația tuturor galaxiilor ar trebui să le tragă una spre alta, încetinind expansiunea. Însă, în anii 1990, astronomii au făcut o descoperire incredibilă. Universul nu încetinește. Din contră, se extinde din ce în ce mai repede. Imaginează-ți că arunci o minge în sus. Te-ai aștepta ca aceasta să încetinească până se oprește și apoi să cadă. Dar imaginează-ți că, în loc să încetinească, mingea începe să urce din ce în ce mai repede. Exact așa pare să se comporte universul.
Trebuia să existe ceva care împinge spațiul să se extindă tot mai rapid. Acest fenomen a primit numele de energie întunecată. Din nou, denumirea poate induce în eroare. Nu știm exact ce este. Nu o putem vedea. Nu o putem măsura direct. Știm doar că efectele ei sunt vizibile la scară cosmică. Mai exact, ea pare să acționeze ca o forță care împinge galaxiile unele de altele. Astăzi, estimările arată că energia întunecată reprezintă aproximativ 70% din conținutul total al Universului. Materia întunecată reprezintă aproximativ 25%, iar materia obișnuită, cea din care suntem făcuți noi, planetele și stelele, reprezintă doar aproximativ 5%. Cu alte cuvinte, noi trăim într-un univers alcătuit aproape în întregime din lucruri pe care încă nu le înțelegem. Poate părea frustrant, dar de fapt este unul dintre cele mai frumoase lucruri din știință. Știința nu înseamnă doar răspunsuri, înseamnă și întrebări. De fiecare dată când descoperim ceva nou, apar alte mistere. Acum 100 de ani, oamenii nici măcar nu știau că există alte galaxii în afara căii lactee. Astăzi discutăm despre materie invizibilă și despre o energie misterioasă care controlează expansiunea întregului univers. Cine știe ce vom descoperi peste încă 100 de ani? Poate că generațiile viitoare vor considera materia întunecată și energia întunecată lucruri la fel de obișnuite cum considerăm noi astăzi electricitatea sau atomii. Sau poate vom descoperi că explicația este cu totul diferită de ceea ce credem acum. Un lucru este sigur, universul încă ascunde foarte multe secrete. Iar tocmai aceste mistere îi determină pe oamenii de știință să continue cercetările și să privească tot mai departe în spațiu. Poate că într-o zi vom afla din ce este făcută materia întunecată și ce este, de fapt, energia întunecată. Până atunci ele rămân două dintre cele mai fascinante enigme ale universului și ne amintesc că, indiferent cât de multe am învățat, încă avem enorm de multe lucruri de descoperit.